Bună ziua, dragii mei! Bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom pregăti o ruladă din carne tocată de vițel cu o omletă făcută din ciuperci, ardei gras, ceapă, usturoi, sare, piper și boia de ardei dulce. O vom pregăti în friptoza cu aer cald. Nu o vom pregăti la cuptor. Vom avea nevoie și de o folie alimentară și una de aluminiu. Vă voi arăta în continuare cum o să pregătesc. Vom face o omletă din 3 ouă. Ceapă, care o punem la călit. Ciuperci de gras. Am pregătit omleta cu ingredientele amintite mai sus. Și acum voi întinde pe o foaie pergament. Voi întinde carnea tocată și vă voi arăta cum o voi modela. Am așezat foaia pergament și de desubt foaia de aluminiu. Am modelat carnea tocată în forma de dreptunghi și acum voi așeza omleta preparată în mijlocul acestui pătrat. Vom proceda rulând rulada împreună cu hârtia pergament și apoi cu hârtia de aluminiu. Aceasta este rulada, o voi așeza în friptură cu aer cald pentru 25 de minute. Priviți cum arată rulada mea, făcută la friptuza cu aer cald. O voi servi cu salată de crudități cu roșii sherry. Dacă v-a plăcut preparatul meu de astăzi, vă rog să apreciați și să-l pregătiți și dumneavoastră.